Și domnilor, astăzi avem alături de noi un medic cu o experiență de peste 10 ani în chirurgia dento-alveolară, care și-a construit reputația prin profesionalism și participarea la numeroase specializări internaționale. Cea mai recentă a avut loc în Brazilia, acolo unde a aprofundat cele mai moderne tehnici de implantologie. Este fondatorul și specialistul principal al clinicii Vivenda Smile, unde pacienții nu doar că își recapătă zâmbetul, ci și încrederea de a trăi din nou fără griji. Îl salutăm cu mare drag pe domnul doctor Ion Gamureac. Bun găsit, domnul doctor! Bine v-am găsit! Domnul doctor, cum v-au influențat aceste experiențe internaționale cariera și abordarea față de pacienți și cum reușiți să-i ajutați să depășească fricile? Azi am mai vorbit despre frici în emisiune atunci când vin la cabinet. Acum câțiva ani, mai mulți ani, când am început să profesez chirurgia și implantologia, periodic am început să întâlnesc cazuri extrem de grave, distrucții masive osoase. Pentru acești pacienți nu posedam tehnici de reabilitare, da? De ajutor. Asta m-a motivat foarte mult să mă aprofundez și mai mult în implantologie și să merg la cursuri internaționale unde am învățat tehnici noi, anume pentru aceste cazuri. Ce e legat de frici, încerc pacienților să le explic că stomatologia modernă nu mai e acea de acum 20 de ani. Tehnicile sunt mult mai blânde, mult mai confortabile, explicăm absolut tot, nimic nu este o surpriză pentru pacienți, da? Și toate aceste protocoale care le învățăm ne ajută să avem rezultatul dorit. Minunat! Cum se realizează? Avem o întrebare. Noi avem foarte multe întrebări legate de stomatologie și am luat pentru dumneavoastră și implantologie câteva întrebări. Cum se realizează procesul de planificare, ne întreabă un telespectator, a unui tratament complex, cum ar fi dantura fixă pe implanturi? Pe cât această metodă de tratament este o intervenție chirurgicală, planificarea este una foarte importantă. Nu e foarte complexă, dar important este să respectăm toți pașii și anume, în cadrul consultației primare, executăm o tomografie computerizată, da? Aceasta ne ajută să vedem calitatea osului, densitatea, grosimea, la fel și poziționarea structurilor anatomice ca sinusurile sau nervii, da? Astfel planificăm totul până în cele mai mici detalii. Nu e nimic greu în a respecta acești pași, da? Respectându-i, rezultatul este acel pe care îl planificăm. E minunat! O altă întrebare din partea unui telespectator pe care am primit-o: ce înseamnă de fapt dantura fixă și de ce este tot mai căutată? Dantura fixă pe implanturi este o metodă modernă prin care refacem totalmente dantura. Fie că e sus, fie jos, fie ambele maxilare, cu ajutorul implanturilor. Implanturile înlocuiesc rădăcinile dinților naturali, pe care ulterior fixăm o lucrare stabilă, da? E ceva stabil, fix, care redă confortul, estetica este exact ca dinților naturali și nu durează mult. De aia și e foarte căutată. Pacienții deja sunt destul de informați și știu că această metodă le permite să-și rezolve toate problemele cu dinții în doar câteva zile. Da? Economisim și timp și e simplu și rapid. De aia și e foarte căutată. Da, o întrebare la care s-a răspuns cu totul. Pentru pacienții care aleg dantura fixă, există posibilitatea reabilitării zâmbetului în câteva zile? Cum este posibil un tratament rapid de acest gen? Este posibil, e adevărat. Noi la Vivenda Smile respectăm foarte bine protocolul medical pentru această manoperă. În prima zi, nu vorbim acum despre programarea inițială, da? Vorbim despre ziua intervenției și anume se extrag dinții, se curăță tot ce e infectat și se inseră implanturile. În aceeași ședință obținem o amprentă digitală cu ajutorul scannerului digital, o amprentă care este una foarte precisă. Cu ajutorul ei executăm dantura provizorie fixă. Aici, atenție, nu este o dantură mobilă, o proteză care o scoatem și o deplasăm dintr-o parte în alta. E ceva stabil. Da, foarte important. Avem sfaturi de oferit pacienților cărora le e teamă să înceapă un tratament din cauza costurilor sau mai ales când e vorba de dantură fixă? O să transmit un mesaj, o să mă exprim strict din experiența mea. Cu cât mai mult se amână
refacerea, reabilitarea danturii, Sigur. cu atât mai mult degradează situația. Apare necesitatea unor intervenții și manopere suplimentare, ceea ce ulterior, evident, crește costul. Dar sfatul meu este să punem pe primul plan sănătatea. Da? Dăm prioritate. Chestia aceasta, dacă o calculăm în timp, nu este o problemă. Așa este. De fapt, sănătatea e cea mai importantă pentru noi Exact, toți. exact. Pentru asta trebuie să căutăm resurse. Care este diferența cea mai mare față de o lucrare mobilă, apropo de această lucrare cu dantura fixă? Vorbim despre tratamente total diferite. În primul rând este confortul. O lucrare fixă este una fixă, da? Am fixat-o, doar doctorul stomatolog poate să intervină la ea. Pe când cea mobilă trebuie înlăturată, spălată, pusă la loc, ceva foarte inconfortabil. Cât de bine n-ar fi executată o proteză mobilă, ea oricum are un mic joc. Și în timp aceste mișcări constante, zilnice, duc la degradarea osului și într-un final nici placa mobilă nu mai stă. Pacienții preferă să o pună pe raft. Aici ne ajută metoda de dantură fixă. Practic e unica soluție pentru acești pacienți. Foarte important. În cât timp pacienții își pot relua viața normală? Practic imediat ce dispare disconfortul de după intervenția chirurgicală. Sunt câteva zile. Cu lucrarea provizorie, pacienții evident trebuie să fie mulți mai atenți pentru a permite implanturilor să se prindă bine în os și să aibă vindecare corectă. Dar ulterior, după ce montăm dantura definitivă, unii pacienți chiar îmi zic că au și uitat că nu mai sunt dinții naturali, dar sunt implanturi. Da. Domnul doctor, acestea au fost întrebările telespectatorilor, dar pentru că ceea ce ne propunem astăzi este să vă aducem mai mult în atenția lumii, pentru că sunteți un specialist reputat și rolul televiziunii este tocmai acela de a aduce în atenție specialiști valoroși. Povestiți mai multe lucruri despre dumneavoastră. Vă invităm să învățați și să aflați tot mai multe despre domnul doctor Ion Gamureac, despre experiența dumneavoastră și despre poate câteva cazuri interesante din ultima vreme. Un caz mi s-a memorat cel mai mult. Pacientul dat a pășit pragul clinicii la câteva săptămâni după ce m-am întors din Rio de Janeiro. Și era exact pe tematica care a fost abordată acolo. Ce potrivire! Da, și cel mai interesant era că domnul deja vizitase mai multe clinici unde a primit, un plan de tratament corect, da? Dar ce am învățat acolo era o tehnică specială care ne ajuta să ocolim acel plan, care era unul corect, iarăși, mă repet. Și într-un final a fost într-atât de similar cu cazurile care le-am operat acolo, ăsta chiar mi s-a memorat cel mai mult cazul dat. Despre ce era vorba? Că poate oamenii de acasă întâmpină aceeași problemă și trebuie să o cunoască. Era un caz cu atrofie foarte severă de os, unde nu mai era spațiu de a insera implanturi. Grozav. Nu era nimic, nici reconstrucția de os nu funcționa nimic, da? Am făcut 4 implanturi ancorate în aripile nasului, să zicem, popular vorbind, le-am prins în nas. Aha. Și 2 într-o formațiune posterioară, care se numește apofiza pterigoidă. E un plan B foarte important. Foarte interesant. Da? Bun. Foarte. Ce ar trebui să mai știm despre dumneavoastră, despre cariera noastră? Câteva lucruri, pentru că acum ne propunem să ne vedem și sperăm să ne vedem mai des. Mai avem 3 minute în care să vorbim despre dumneavoastră. Am făcut o prezentare prea sumară, aș spune. Am mers la facultatea de stomatologie. Tatăl meu a fost un medic stomatolog foarte renumit. Nici nu s-a pus întrebarea unde o să merg la studii. Era de mic copil, am știut că asta o să fac. La acel moment, studiile se făceau pe stomatologie generală, ceea ce am făcut și eu. La un moment dat, am văzut că foarte mult îmi place chirurgia. Nici până în ziua de azi nu îi văd sfârșitul studiilor în această ramură. Mereu e ceva nou, mereu. Dar mi-a plăcut foarte mult chestia să urmăresc cum se vindecă țesuturile. Vă zic sincer, foarte greu.
Foarte greu. Foarte greu și totul necesită o atenție maximă, mai ales lucruri cu țesuturile moi. Pe alocuri se face impresia că o fac, știți, ca să complice viața. Parcă vine roz, hop, mi-apare ceva roșu, da? Da. E o chestie care pe alocuri te nebunește, dar în același timp e foarte interesant și e pe placul meu. La acel moment am realizat că trebuie să mă specializez strict în direcția aceasta. Și a devenit o vocație, dincolo de faptul că Îmi place, știți era ce? o tradiție de familie. Da, fac ceea ce îmi place, strict ramura aceasta. Cel mai bine în viața asta. Mare plăcere primesc de la faptul că vin cazuri complicate care nu prea au soluții și de la noi nu pleacă. Felicitări. Adică am soluții pentru toți. Pentru că numele clinicii dumneavoastră ține de zâmbet, Vivenda Smile. Care a fost cel mai frumos compliment pe care l-ați primit după ce ați redat zâmbetul cuiva? Pe lângă faptul că toți sunt mulțumiți de dantura care o obțin, toți mereu ne zic: ce curat e la voi! E foarte important. Da. Foarte important. Da. Foarte, foarte important. Cred că mai avem 30 de secunde. Avem cum să spun, un sfat, o avertizare pe care ați face-o pentru toți cei care ne urmăresc apropo de acest gen de intervenții, apropo de cum să avem grijă de dantura noastră? 30 de secunde. Cel mai simplu și cel mai accesibil este întreținerea, mentenanța, controlul periodic. Spălați-vă pe dinți, vizitați stomatologul la 6 luni și nu o să ajungeți în situația dată. Bun, și să nu sărim peste acest lucru, pentru că la un moment dat s-ar putea să ajungem la dumneavoastră cu chirurgie, dacă nu suntem cuminți. Exact. Da. Mai bine de evitat. Da. Doamnelor și domnilor, mulțumim foarte mult domnului doctor Ion Gamureac, un nume pe care vă invit să-l rețineți și pe care îl veți mai vedea în programele TV. Este un specialist care deja are un bagaj impresionant de pacienți, un loc al lui într-o parte a Bucureștiului unde este în continuare numărul 1 și se va extinde în toată țara. Mulțumim, domnul doctor Gamureac. Ne vedem după o scurtă pauză. Nu cântă! Domnul Rosetti este aici? Unde e domnul Rosetti? Gata, l-am văzut, doamnelor și domnilor.